Pacea Domnului Iisus Hristos. Doresc să împărtășesc cu dumneavoastră o vedenie de noapte care mi s-a dat în data de 10.1.2024. O persoană de parte bărbătească mi-a trimis un mesaj pe telefon și dorea foarte mult să mă cunoască. Dar eu am întrebat, dar cine ești? El mi-a spus, dar nu are importanță cine sunt, eu doresc să te cunosc. Dar nu astăzi, ci mâine, pentru că astăzi va trebui să merg într-un loc unde mi se va implanta chipul pe mâna dreaptă. Dar va trebui să mergi și tu, pentru că va trebui să vezi fiecare operațiune care va fi făcută. Și el mi-a dat adresa unde să merg și locul unde era, era pe malul mării. Nu era într-o clinică unde de obicei se face asemenea proceduri. Marea era foarte învolburată, valuri mari care veneau spre mal. La țărm acolo erau așezate foarte multe scaune în linie dreaptă, cât de cât. Scaunele erau de culoare negră și asistentele erau așezate în fața fiecărui scaun care își aștepta pacientul. Asistentele erau îmbrăcate de culoare albastru, închis, nu alb, ca de obicei, cum se îmbracă asistentele. Și ca printr-un geam am văzut fiecare operațiune care era făcută. Bărbatul respectiv s-a așezat pe scaun, eu nu i-am văzut fața. Nu mi s-a dat să văd fața decât de la gât în jos. Mi-am dat seama că este bărbat după voce. El a întins mâna dreaptă pe scaun, pe spătarul scaunului, așa ca să fie comod asistentei, și asistenta i-a introdus în mâna dreaptă un fir ca un cablu, dar era foarte subțire, i-a introdus în sub piele un lichid. Apoi a scos furtunul și a băgat o seringă cu un lichid de culoare galben murdar. Era o substanță care trebuia să fie, să facă conexia cu chipul. Iar a treia procedură, chipul era băgat în seringă direct și a fost introdus, am văzut cum sub piele a introdus chipul respectiv. Deși eram la o distanță măricică, eu puteam să văd exact ceea ce se întâmpla. Apoi, i s-a introdus un cablu, la fel ca prima dată, dar mult mai scurt, în locul unde a fost băgat chipul, dar conectat cu un cârlig. Știți dumneavoastră că atunci când se ia oxigenul din sânge, există un clește care se pune la un deget. Deci de data asta era pus la degetul mare. Ca să facă conexiunea între cablu și chip. Și am întrebat, Doamne Iisuse, dar de ce trebuie să fie văzut cablu și cârligul respectiv? Și a zis, este pus doar pentru o perioadă ca populația să-și dea seama cine este chipat și cine nu. Nu era pentru magazine, pentru că deja magazinele erau făcute în așa fel, aveau uși în care să detecte dacă persoana respectivă este chipată sau nu. Deci semnul era pentru populație. Eu m-am dus undeva în spate pentru că am văzut că o femeie împărțea apă și m-am dus, am stat și eu la rând să-mi dea o sticlă de apă. Îmbuteliată era apă la un litru și la jumătate de litru. Am cerut și eu o sticlă de apă și mi-a dat o sticlă de apă de jumătate de litru, dar foarte cristalină și o apă foarte, foarte bună la gust. Apoi am văzut și un magazin lângă și doream să intru. Știam că nu aveam cum prin ușa din față, pentru că nu eram chipată și automat mă detecta ușa respectivă, senzorul care îl avea. Și m-am furișat
Pe altă parte și am intrat. Gardienii m-au văzut și m-au întrebat, dar tu pe unde ai intrat, că tu nu ai chip? Și atunci m-au luat de braț amândoi și m-au dat afară. Eram conștient că mi se întâmpla lucrul ăsta, dar am probat să văd. Deci tu nu știi că banii nu mai sunt valabili, trebuie să fii chipat ca să poți să cumperi și să vinzi? Și am zis, ba da, știu, dar eu nu pot să fac lucrul ăsta. Dacă tu nu poți să faci lucrul ăsta, nu vei mai avea niciun drept. Tot ce ai, casă, mașină, tot ce deții pe numele tău nu va mai fi al tău, pentru că va trebui să plătești și nu ai cum să plătești cu bani cash, doar prin acel cod care ei ți l-au băgat sub piele, prin acel chip. Apoi m-am dus la o depărtare și am găsit un magazin unde se vendeau covrigi, împletituri și am văzut pe masă acolo și o pâine care avea carne în ea. Dar o carne foarte bună, coaptă, deci abur din pâinea aia, foarte bună. Și am zis, vânzătoare, să-mi dea niște covrigi, niște împletituri, dar tot așa, tot trei ceream, trei împletituri, trei covrigi și să-mi dea pâinea de pe masă. La un moment dat a apărut o femeie lângă mine și a văzut și ea pâinea respectivă și a zis, dar vreau și eu pâine. În acel moment, vânzătoarea a rupt pâinea în două și a împărțit-o și mie și ei. Mi le-a pus în trei pungi albe și mi-a dat ceea ce mi-am comandat. Și am scos bani să-i plătesc. Zice, Doamne, dar dumneavoastră nu știți că nu mai puteți plăti cash? Doar cu chip-ul puteți plăti. Zic, eu nu am chip și nu am cum să plătesc. Doar așa vă pot plăti. Da, dar banii nu mai sunt valabili. Tot ceea ce aveți, puteți să-i aruncați, puteți să faceți orice vreți, pentru că nu mai sunt valabili. Nu puteți să mai cumpărați și să vindeți absolut nimic dacă nu aveți chip-ul. Și atunci am zis, vă dau marfa înapoi, pentru că eu nu am cum să vă plătesc. Eu nu am chip-ul și nu mi-l voi pune niciodată. Atunci vânzătoarea a zis, uite, îți dau gratis ție pâinea ce mi-ai cerut-o și covricii, ți-i dau gratis. Apoi am mulțumit Domnului că Domnul poartă de grijă prea iubiților lui și am plecat. Și am mulțumit și vânzătoarei. Apoi m-am depărtat de magazin și mâncând cu poftă pâinea aia aburită, dar mi s-au terminat merindele și zic, Doamne, acum ce voi face? Și în momentul când eu m-am gândit ce voi face, vânzătoarea care mi-a dat plăsuțele cu ce am comandat, a strigat după mine și a zis, vino repede, că am să-ți dau ceva. Și m-am dus din nou la vânzătoare și a zis, uite, îți dau încă trei plăsuțe cu covrici, împletituri și încă o ruladă de carne cu pâine. Și a zis, ori de câte ori vei avea nevoie de pâine, să vii la mine, că eu îți voi da pe gratis ție. Și mare mi-a fost minunea că încă o dată Dumnezeu mi-a arătat că preiubiților lui, el le poartă de grijă, chiar și în vremurile respective. Îmi zicea Duhul Domnului că va veni o încercare peste pământ în care va trebui poporul să treacă prin ciorul Domnului să vadă care e greu și care e neghină. Și în perioada aia va trebui poporul Domnului, în special, să trăiască doar prin credință. Pentru că, automat, dacă nu va accepta să-și pună chip-ul, va trebui să trăiască prin credință. Și Domnul cerea multă veghere, apropiere de El, pentru că în vremea ce va veni, nu vom putea sta în picioare dacă nu vom avea credință. Pentru că credința este ceea ce ne va ține picioarele în vremea respectivă. Și Dumnezeu nu ne va lăsa, ne va purta de grijă. Domnul Iisus Hristos să ne ajute să luăm aminte la ceea ce
a descoperit și să ne pucăim, să ne lipim inima mai mult de El, pentru că fără credință este cu neputință să fim plăcuți Lui. Vă binecuvânteze numele Domnului Iisus Hristos. Amin.